Suicide two-tone, bleeding with the roof gone, blooded like a newborn, cutting like a coupon, pulling on my tennis just to make the wheel turn, strike a match with my teeth just to let the weed burn, ash on my shirt, shoelace on my waist, Fiji water in my lap, hydrated all day, said Charlotte water boys live from the grave, got my hair pinned back like the fucking Green Ranger, riding in the camouflage Bronco, looking like a white baby Blanco, plays on me, got your bitch growing legs and running gorilla grind, yo, flow like my jaw, bro. Ăla care-i fericit și nu-i lipsește nimic să se distreze, și-o problemă dacă are să nu ia în considerare să se distreze. Ăla care-i fericit și nu-i lipsește nimic să se distreze, și-o problemă
pare rău că pierd nopțile, dar vreau să-mi fac plăcerile, că dacă eu nu beau și nu iubesc. A, dar vă duceți în fiecare an, nu? Nu am fost în 4 ani. Noi n-am fost niciodată. Dar nici în Germania? Nu. Da, e cine a fost? Am carte chiar de mi-am citit de la hotel, am făcut carte de aia, să-mi duce la hotel. Cadou, știi? Nu plătesc, am cadou de la carte. Mi-aș măsura dușmanii la metru pătrat, drumul București-Constanța ar fi ocupat, autostradă de șacali până la Petroșani ar fi plină de dușmani. Aș umple vreo 10.000 de săli de cinema și câte 10 dușmani pe un scaun ar sta. Mi-ar lua un an și că ceva dacă eu i-aș număra. Dacă mai mergem la Focșani, să mergem la Mai avea o mână pe vreo. Stai jos la bani, nu? Ce patronul, te patron? Ar veni o sticlă goală, nu? Ei, să aduc o sticlă cu apă minerală, mă, nu? Hai! În tine? Gata, v-am făcut curat, am șters pe jos. Închis aici. Gata, băieții mei, m-am pupat cu portofel. Am făcut și curățenii pe aici, ca să înțelegeți, și pe aici, și gata. Ce te faci, bre, cu două femei? Că dai faliment, te lași pe mare, o scoși pe un flat, asta de ei. Așa-i, bre? E, mai mi-am îmbătrânit, dragă. Nu te mai întoarce iar la primul, mai departe. Fă la mine, dar ți de om. Iar e gros, să stăm. Iar e gros? Mai te văd Mai și dă la ăla. Fă la mine, fă. Fă parcă vă că le dai. nu pleacă. Ei, mai adius. Nu pleacă, că plecăm noi, mâine mai ești pe acasă. După aia dă, îl bate el joc cu tine cum vrei.